Și-am să pute cât tot n-ai stă, și-am să bat din poartă în poartă, până ajung la frații mei, să cer milă de la ei. Bună seara, frate bună, de 3 zile merg pe drum, văd că puterea mă lasă. Ia de asta. Telefonul ăsta la baron care se lovește de socul. Te-aș pofti, frate, în casă, după ce moartea nevastă îți dau banii, suflu trai sta, ca să nu știe nevasta. Te-aș pofti, frate, în casă, după ce moartea nevastă îți dau banii, suflu trai sta, dar să nu știe nevasta. De bani nu s-o primit. Pentru frățorului, pentru Lucian și pentru chinez care e în Italia. Face de tot. Iau și spune. Eu, frate, te-am încercat, am făcut ca sunt sărat, să văd la bine, și să văd ce suflet ai. Eu nu vreau nimic să-mi dai, am o pâine, dragi ta mea, mă, ia tu jumate din ea. De bani alătoare de Vicătorul, pentru nevasta lui, pentru ea, care e sigur pe lume, n-are frați, n-are nimica, sigur. Și dă din bani lui socru mic, să fie cu dedicație pentru Jean Frizeru și pentru chinez care nu vorbește cu el de 2 ani și pentru nevasta lui Jean, pentru copiii ei. Eu, frate, te-am încercat, am făcut că sunt sărat, să văd dacă ți-e rușine să stai de mă. Eu nu vreau nimic să-mi dai, am o pâine, trai sta pe-a mă, mâncăm amândoi din ea.
simtă bine toată lumea. Și la felul ăsta, pentru socul mic și frații. Care a fost în Spania. Familia lui este el și nevasta lui. Spune Florin, varianta lui, la greu nu te ajută nimeni. Tot pentru familia lui, pentru nevasta lui și pentru el. Și partea lui Marin Ramadan, pentru băiatul lui, pentru Ionuț, care e viața lui și muncește toată viața pentru el. Și pentru nașul mare de această seară, pentru marocanul să crească fata lui și nevasta lui. Pentru Aurel, mulțumim din tot sufletul. Ia! Por visul meu, eu am vorbit cu bunul Dumnezeu, mai ales cu Dumnezeu. Am găsit bunul ce știe cât de grele au fost povine, toate le-am trecut cu bine. Să-i vadă nu sunt copii. Pentru soacra mică, vrească o viață. Și ea mă iubește și ține la mine. Am luat-o de la zero, mi-am luat din nou. Nici ce bine ce-ai, nu ne-au ajutat. Oare nu-i contează lumea asta să te iubea, să nevasta. Și dacă eu să-ți dea putere, treci mai ușor peste ele. La Florin pentru nevasta lui, viața lui, care îl atinge melodia sa adevărată. Doamne, când contează lumea asta, au să te iubesc, să nevasta. Și dacă eu să-ți dea putere, treci mai ușor. Atențiune! De la care e amărâtul? Pentru băiatului, pentru Marius Daniel și nașul lui Leo și nevasta lui. Tot de la care e amărâtul? Pentru băiatului Marius Daniel, pentru nașul lui, pentru Leo, stop și fotul.